viața de lumea! Sau bună seara, nu știu ce la voi, dar bună ziua, bună seara, nu știu. O am pe Lisa, care e YouTuber, să vă abonați la canalul ei, Jucările Elisei. Și asta, că nu vreau mai mult să are de 9 abonați, că vreau să am 8 același. Și na. Și astăzi o să fie tipuri, nu, niciun tip, de fapt. O să facem rutinul nostru de dimineață, doar că nu normal în realitate, o să-l facem cu elpi. Și da. Hai că vedem noi ce facem. O să vedem partea a doua din... na.